calendarul nostru, un program de scurte meditații preluat din Cuvântul lui Dumnezeu. Binecuvântat să fie Dumnezeu, Tatăl Domnului nostru Iisus Hristos, care ne-a binecuvântat cu tot felul de binecuvântări duhovnicești în locuri cerești în Hristos. Efeseni, capitolul 1, versetul 3. Binecuvântat în Hristos. Dumnezeu ne-a binecuvântat în Hristos. Expresia indică o relație profundă de aprobare personală, bazată nu pe meritul uman, ci pe credința în Mântuitor. Observăm că aici nu este scris că Dumnezeu ne-a dat binecuvântări. Nu este vorba despre simpla livrare a unui dar sau unei dăruiri de favoruri. Binecuvântarea Domnului nu se referă în primul rând la lucruri, locuri, ci la oameni care îl iubesc. Mantaua profetului Ilie era încă un instrument puternic în mâinile ucenicului său Elisei pentru a deschide apele râului Iordan. 2 Împărați, capitolul 2, versetul 8 și 14. Dar toiagul lui Elisei în mâna lui Gehazi, un slujitor rău, nu a avut niciun efect asupra unui băiat mort. E clar că binecuvântarea lui Dumnezeu nu este așezată pe o mantie, nici măcar pe un toiag. Mai degrabă a funcționat ca răspuns a credinței lui Elisei. Poate că speranța voastră este legată de obiecte și locuri, în timp ce nu cultivați o relație sănătoasă de comuniune cu Hristos. Lăsați superstițiile deșarte, sterile, încetează să mai binecuvântezi lucrurile pe care le iubești și le folosești. Iisus vrea să fie Domnul și Mântuitorul tău. Este o garanție a binecuvântării divine, indiferent de ceea ce ai sau ceea ce ai de gând să folosești. Binecuvântat să fie Dumnezeu, Tatăl Domnului nostru Iisus Hristos, care ne-a binecuvântat cu tot felul de binecuvântări duhovnicești în locuri cerești în Hristos. Efeseni, capitolul 1, versetul 3. Ați ascultat din calendarul nostru. Rămâneți să ascultați din programele noastre. Dumnezeu să vă binecuvânteze!